În momentul în care am citit scenariul, nu am avut foarte mult timp să mă gândesc unde voi ajunge cu rolul. M-am bazat pur și simplu pe Cristi Puiu și cred că asta mă făcea să fiu relaxată și am mers noapte după noapte, pentru că am filmat 34 de nopți, împreună cu regizorul, cu toată echipa, fără niciun fel de spaimă pe care eu cel puțin, dar cred că și alți actori o avem în fața unui rol. Au fost câteva zile de repetiție, puține la număr, pentru că aprobările au venit destul de târziu pentru începerea filmului. Dificultatea lucrului la un film este filmatul pe bucăți, încep cu sfârșitul și sari, nu știu unde sari. Dar partea de lumină a filmului mi s-a dezvăluit încet, încet și cred că nu greșesc, este Mioara. Este Mioara. În momentul în care am citit scenariul, nu am realizat lucrurile astea, dar este Mioara faptul că un om are timp totuși pentru cel de lângă el și are timp cu adevărat, pentru că așa m-au dus, nu știu, Cristi Puiu, echipa, încet, încet, Mioara se atașează de Lăzărescu. Mioara nu poate să moară cu fiecare pacient pe care îl însoțește în ambulanță. Este un om cu problemele ei, cu familia ei. Dar în noaptea respectivă, cred că devine un avocat înfocat al lui Lăzărescu, pentru că prea este respins de toată lumea, justificat până într-un punct. De foarte multe ori, Mioara, asistenta, tace. Și asta este problema care mi-am pus-o când am citit scenariul. Cum voi tăcea? Că este foarte important. Ea nu are nicio secundă de pauză de-a lungul orelor de serviciu pe care le petrece, nu în cadrul filmului. Și asta e problema care mi-am pus-o. Dar sper că s-a rezolvat, cred că s-a rezolvat. Mi-aduc aminte că domnul Fiscuteanu era chiar tensionat și în pauze îl întrebam mereu dacă vrea să bea ceva, dacă e foame. Aveam grijă de el real, ne dându-mi seama că îmi va ajuta în timpul filmărilor efective. În secunda în care l-am văzut pe actorul Fiscuteanu îmbrăcat și cu căciulița în cap, mi s-a făcut o milă de el și cred că asta m-a ajutat. Dar ce mă doboară și ce m-a doborât pe mine, apropo de suferință, este moartea pe picioare. Lăzărescu, din punctul meu de vedere, moare înainte de a intra în spital. Este singur, având familie, la distanță, dar nu contează, este singur. Și singurătatea mi se pare o moarte mai gravă și mai dureroasă decât moartea fizică propriu-zisă. Cunosc mediul spitalicesc, pentru că, ca orice om, am trecut și eu prin spitale, am și foarte mulți prieteni medici, am și fost special pentru acest rol, nu o perioadă foarte lungă, nu mai era timp, dar cred că latura umană este cea care avea importanță pentru mine, pentru rol, pentru acest film, pentru că detaliile tehnice care țin de profesiunea în sine a unei asistente au fost puține la număr. Mi-aduc aminte că a venit cineva să mă învețe această manevră tehnică. Am repetat, am studiat-o de câteva ori și mi-l aduc aminte pe Cristi, care mi-a spus: Luminița, fii atentă că dacă nu te cred, e nenorocire.
Zic, răbdare, răbdare, n-am filmat încă. Și a ieșit bine până la urmă. De câte ori mergeam cu ambulanța, mă temeam foarte tare, pentru că actorul care juca pe șofer nu mai condusese ambulanță, ceea ce implică alte manevre, nu? Și mi-aduc aminte că mă țineam cu mâna dreaptă de sus și întorceam capul de puține ori spre Lăzărescu, doar dacă era obligatoriu. Pentru că stăteam destul de încordată, mi-era frică în trafic. Cristi spunea, mergeți cu viteza, îi spunea să meargă cu viteza ambulanței, s-au pus de câteva ori frâne, când a căzut și Cristi, împreună cu operatorul, împreună cu sunetistul, au venit toți, erau în spatele lui Lăzărescu. Și m-am bucurat foarte mult când am terminat secvențele cu salvarea, că am putut să calc pe pământ cu picioarele mele. Cea mai dureroasă secvență pentru mine ca spectator este momentul în care s-a terminat filmul, se face întuneric, este un moment, secunde, nu știu câte, de negru. Acest final m-a făcut să gândesc că cineva a glumit cu noi când ne-a făcut să trăim. Că de fapt viața este o glumă îngrozitor de tristă. Mă gândesc că categoric fiecare din actori au contribuit cu puțin la reușita filmului și atunci sigur că și eu sunt fericită că am făcut parte dintr-un film care a avut, după cum spun eu, moartea domnului Lăzărescu a avut o viață atât de lungă.